Salutare și bine te-am găsit! Mii de sateliți și bucăți de resturi orbitează în prezent pământul nostru. Ne oferă televiziune, internet și comunicații. Dar dacă toți acești sateliți s-ar opri brusc, iar apoi s-ar prăbuși pe pământ? Ce-ar face un satelit prăbușit pe pământ? Câți sateliți ar cădea și de ce acest lucru ar putea dura câteva decenii? În prezent există peste 5.000 de sateliți pe orbită. Acest număr va fi cel puțin dublat până în 2025 și asta nu include toți cei 12.000 de sateliți ai programului Starlink de la SpaceX, care intenționează să îi lanseze până în 2027. Deci aproape 20.000 de sateliți în spațiu până la sfârșitul deceniului. Ce s-ar întâmpla dacă tot s-ar prăbuși? În primul rând, trebuie să înțelegem că sateliții și alte resturi din spațiu care se încadrează pe Pământ nu reprezintă nimic nou. Peste 100 de tone de resturi spațiale se îndreaptă spre Pământ în fiecare an. Nu observați nimic, deoarece totul se arde în atmosfera noastră înainte de a putea lovi Pământul. Dar asta doar cu câteva bucăți de sateliți care vin în direcția noastră. Dacă 20.000 de sateliți s-ar îndrepta către Pământ, i-ai observa cu siguranță. Nu veți vedea nicio navă spațială de teren de fotbal care se prăbușește pe Pământ, cel puțin nu încă. În schimb, ați observa imediat că nu puteți contacta pe nimeni. Liniile de telefon ar fi distruse, nu ai putea să te uiți la televizor, iar acest videoclip s-ar opri imediat deoarece internetul ar înceta să funcționeze chiar și el. Dar unul dintre cele mai periculoase efecte ale sateliților noștri căzători pe Pământ ar fi închiderea sistemelor GPS. Avioanele din cer nu ar putea naviga fără controlul traficului aerian. Cu până la 12.000 de avioane pe cer, în orice moment asta ar face șansa ca aceștia să se prăbușească unul peste celălalt mai mare ca niciodată. Economiile globale s-ar opri de asemenea și ele, cardurile de credit și orice alte forme de plată electronică ar fi inutile. Și nu vă așteptați să primiți niciun numerar de la un bancomat sau bancă, deoarece nici acestea nu vor funcționa. Ar fi ca și cum ne-am întoarce în timp în anii 1800. Teoretic, în cele din urmă vom putea înlocui toate aceste lucruri fără a folosi sateliți și vom reveni la normal din această încurcătură. Dar amintiți-vă, toți acei sateliți sunt încă îndreptați către Pământ. Ce se va întâmpla în continuare? Dacă 20.000 de sateliți ar cădea pe Pământ, nu s-ar întâmpla instantaneu. Acest lucru se datorează faptului că viteza și pozițiile sateliților în spațiu ar putea face ca unii dintre ei să dureze mai mult pentru a se prăbuși. Dacă un satelit se află la 1000 de kilometri deasupra atmosferei Pământului, s-ar putea să treacă peste 100 de ani până când în cele din urmă ar cădea la sol. Așadar, toți acești sateliți care se încadrează pe Pământ ar fi un proces lung și chiar anevoios. Din fericire pentru noi, când vor cădea în cele din urmă pe Pământ, mulți dintre ei vor fi arși de atmosfera noastră, dar asta nu înseamnă încă că suntem complet în siguranță. Sigur, piesele ar fi mai mici decât un satelit, dar nu s-ar dezintegra complet. De obicei, înainte ca un satelit să revină pe Pământ, avem un fel de control asupra lui, iar oamenii de știință vor folosi ultimul combustibil al satelitului pentru a-l ghida spre ocean sau către un deșert nepopulat. Dar dacă 20.000 de sateliți ar cădea pe Pământ, ar merge oriunde doresc aceștia. Mulți dintre ei s-ar scufunda în oceane, deoarece ocupă 71% din Pământul nostru, dar mulți dintre acești sateliți vor ajunge pe uscat. Acești sateliți ar putea distruge clădiri și orașe întregi, deoarece ar călători cu viteze de până la 28.000 de km pe oră. Chiar dacă bucăți mici de sateliți au reușit să lovească Pământul, undele lor de șoc ar avea daune considerabile. Energia cinetică a tuturor acestor sateliți care ar lovi Pământul ar fi ca și cum ar fi aruncat bombe nucleare. Și o altă asemănare pe care o au acești sateliți cu bombele nucleare ar fi că multe dintre ele ar fi radioactive. O mulțime de sateliți sunt alimentați cu energie nucleară și există o șansă ca atunci când vin să se prăbușească pe Pământ să poată fi încă radioactivi, provocând astfel și mai mult rău planetei după ce au lovit-o. După zeci de ani, când toți sateliții au ajuns să se prăbușească, Pământul ar părea că a fost lovit de mii de nuci, dar din fericire șansele să se întâmple așa ceva sunt
incredibil de mici. Singura posibilitate reală de a se întâmpla ar fi dacă Pământul ar fi lovit de o furtună solară și dacă s-ar întâmpla asta, căderea sateliților ar fi cea mai mică dintre grijile noastre. Îți mulțumesc pentru vizionare și nu uita să lași un like, să te abonezi și să distribui să vadă și prietenii tăi. Salut!